Exerciții de recuperare pentru zona lombară. Aceste exerciții se pot executa acasă, fără pregătire suplimentară. Pentru primul exercițiu avem nevoie să ne așezăm pe o podea, pe genunchi și pe brațe, genunchii la nivelul coapselor și brațele perpendiculare pe suprafața podelei. Executăm arcuiri ușoare ale spatelui, aducând bazinul în față și aplecând capul ușor spre bazin. Vom face aceste repetări timp de 1 minut și apoi vom lua o scurtă pauză. Pentru următorul exercițiu vom ridica ușor piciorul de pe sol. Putem începe cu piciorul stâng și îl vom mișca ușor către dreapta, urmărind cu capul și trunchiul mișcarea piciorului. Vom executa 20-30 de astfel de repetări, apoi vom schimba piciorul și vom trece cu piciorul drept la executarea acelorași mișcări, ca spatele să fie arcuit. Trebuie să avem o postură în care spatele să fie drept pentru realizarea corectă a acestui exercițiu. Exercițiul se realizează ușor, fără mișcări forțate. Pentru următorul exercițiu ne vom așeza pe burtă, brațele le vom ține sub cap și ne vom ridica ușor pe vârful degetelor, ca apoi să pliem ușor gleznele către stânga și dreapta, fără să ridicăm degetele de pe sol. În momentul în care ne rotim, putem să ridicăm ușor bazinul, fără să bruscăm această mișcare. Vom realiza 30 de repetări, după care vom lua o scurtă pauză, câteva secunde. Vom întinde picioarele pentru a relaxa musculatura și apoi vom trage vârful degetelor către noi și vom ridica piciorul ușor. Pentru a controla mișcarea este nevoie ca bazinul să rămână lipit la podea. Vom realiza mișcarea controlat. De asemenea, vom face 20-30 de repetări, în acest caz cu piciorul drept, și apoi vom schimba piciorul. Ca în cazul tuturor exercițiilor, acestea se execută încet, fără mișcări bruște. Pentru următorul exercițiu ne vom ridica pe genunchi și pe brațe. Genunchii vor fi la nivelul bazinului și vom ridica
ușor brațul și piciorul opus și le vom ține în tensiune 1-2 secunde, urmând ca apoi să schimbăm brațul și piciorul. Vom realiza 30 de astfel de mișcări, după care gradual vom susține mișcarea cu brațul și cu piciorul cât mai sus putem. Vom susține brațul și piciorul maxim 2 secunde și apoi vom reveni în poziție la sol. Apoi schimbăm brațul și piciorul. Aceste exerciții lucrează foarte bine musculatura din zona lombară. Vom simți tensiune după fiecare mișcare executată. Pentru executarea acestui exercițiu sunt suficiente maxim 5 minute. Pentru următorul exercițiu ne vom așeza pe spate, palmele le vom ține lipite de podea, genunchii ridicați, astfel încât să formeze un unghi de 45 de grade cu tălpile lipite pe sol. Și vom realiza ridicări ușoare ale bazinului. Vom ridica bazinul într-o manieră ușoară, nu forțăm mișcarea pentru a nu crea disconfort. Vom realiza 30 de astfel de ridicări, după care vom lua o scurtă pauză. Și din aceeași poziție vom ridica ușor piciorul, fie stângul, fie dreptul, brațele la fel rămân lipite la nivelul podelei. Și vom realiza mișcări ușoare de ridicare, coborâre a piciorului. Fără să atingem cu acesta podeaua, astfel încât să simțim tensiune în momentul în care mișcăm piciorul. După 20 de ridicări, vom putea schimba piciorul și efectua aceleași mișcări cu piciorul celălalt.
Important pentru acest exercițiu nu este numărul repetărilor pe care îl putem face, ci foarte important este ca aceste repetări să fie executate corect, controlat, iar în momentul în care vom simți disconfort sau durere, să ne oprim din executarea acestuia sau să îi reducem din intensitate. Aceste exerciții au ca scop direct tonifierea musculaturii, și vorbim de musculatura paraspinală din zona lombară. După executarea celor 30 de ridicări, putem ține puțin piciorul în aer, ne putem ajuta de mână, să-l ținem în tensiune. Apoi vom întinde ușor brațele și ne vom întoarce cu bazinul pe o parte, fie că este stânga, fie că este dreapta. Brațele rămân la nivelul solului. Și vom răsuci ușor bazinul cu genunchi pe stânga sau apoi pe dreapta și vom susține această mișcare preț de câteva secunde. Răsucirea o vom face de la nivelul toracelui. Nu forțăm doar din zona bazinului. Și vom încerca să ținem tălpile la nivelul solului fără a le ridica. După finalizarea acestui exercițiu, vom întinde ușor picioarele, brațele le vom ridica deasupra capului și le vom ține întinse pe podea pentru a relaxa musculatura după executarea acestui exercițiu. Vom repeta acest exercițiu de cel puțin 2-3 ori pe săptămână. Ne întoarcem ușor pe o parte, ne vom ridica și ne vom relua activitatea.